Frumoși mei gemeni, bine ați venit, dragii mei! Astăzi vom face etalarea generală, să zicem așa, pentru luna aprilie. Însă vom face o etalare foarte scurtă, vom vorbi doar despre aspectul general al lunii și despre energia ta în această lună. În următoarele zile vom face etalarea despre iubire, alte câteva zile cea despre bani și sănătate. De ce fac din nou schimbare? În primul și în primul rând, au fost persoane care mi-au sugerat să fac etalări mai scurte, dar nu doar din această cauză, ci și pentru că vreau să împărtășesc cu voi informații astrologice care mie mi se par foarte importante, așadar vom alterna tarot, astrologie, tarot, astrologie. Așa vom funcționa de acum înainte. Ok, rămâneți pe aproape pentru că în următoarea perioadă voi face un material despre Lilith în Scorpion. Lilith se pregătește să intre în Scorpion pe 27 martie. Așadar, potentă și intrarea lui Lilith în Scorpion. Acum 8 luni de zile am vorbit despre 8 luni, 9 luni de zile am vorbit despre Lilith în Balanță. Acum intră în Scorpion. Vom vedea cu ce vine. Rămâneți pe aproape. Începem să vedem aspectul general al lunii sau energia lunii aprilie pentru voi. Gemenii mei frumoși. Avem două cărți pentru voi. Repetiție, din nou, dragii mei. Și la etalarea bonus, la voi am văzut tot acest aspect de repetiție. Văd că și în luna aprilie tot se repetă o anume situație, problemă și așa mai departe și avem iubire de sine. Poate că ar trebui să repeți. Repetă în luna aprilie munca cu tine, munca interioară pentru a reuși să te iubești mai mult. Pentru că aici avem probabil o neatenție pe persoana ta. Poate că este o chestie superficială în care, nu știu, uite, te pierzi în vâltoarea vieții și nu te centrezi pe tine. Tu ai nevoie să te pui pe picioare aici, într-un fel sau altul. Iubire de sine ai nevoie. Așadar, repetă lucrul ăsta, nu mai repeta alte situații care să te facă să nu ajungi cu adevărat să ai o autostimă bună sau să te iubești. Hai să vedem cu ce vine acest aspect. Ok, avem 4 cărți. Le luăm. Avem Marea Preoteasă. Avem 10 de cupe. As de monede și Rege de cupe. Pentru unii dintre voi poate fi o chestiune de familie aici. Ori este, nu știu, lipsa asta de iubire de sine poate că te trage de la mamă pentru unii dintre voi. Ori mama ta nu s-a iubit și ți-a transmis într-un fel sau altul. E o chestie ancestrală, îmi vine să spun. Cu Marea Preoteasă este foarte profund, pentru că Marea Preoteasă este, în primul și în primul rând, energia bătrânei înțelepte, dacă vreți, dar poate fi inclusiv inconștientul nostru. Aici avem luna, da, în imaginea Marei Preotese. Nu m-aș duce atât de departe încât să spun că, vezi, Doamne, mama ta încă te manipulează în momentul de față și tu nu poți să te iubești pe tine din cauza manipulării ei. Acum, dacă e vorba despre asta, păi atunci Regele de Cupe ne spune tu câți ani ai, pentru că aici e vorba despre o maturizare, mai ești un copil de, nu știu, ce știu eu, până în 18 ani în care să fii dependent de părinți, de părerea părinților, de stai cu ei în casă. Adică aici e vorba despre, ok, dacă e vorba despre mama ta care te-a manipulat și sau poate te-a supraprotejat și poate tu nu știi ce înseamnă iubirea de sine dacă cineva nu te protejează și nu te ia sub aripa lui. Adică, pentru că aici poate fi, dacă eu inconștient, da, am o lipsă de iubire de sine, care poate vine așa pe partea maternă, da? Ori pentru că am fost supraprotejat și nu știu cum să funcționez singur dacă nu am pe cineva care să mă protejeze. Pentru că aici e vorba despre
Acum poate că transferi pe partenerul de viață această nevoie de protecție pe care o simțeai când erai la casa părinților sau, mă rog, în copilărie. Dacă nu vorbim despre faptul că te-a manipulat sau nu știu, te-a crescut într-un fel așa, ori mama ta nu s-a iubit, ori nu te-a iubit sau tu nu te-ai simțit iubită și așa mai departe de mama ta. Dacă vorbim de o supraprotecție, pentru că Marea Plăteasă poate fi, da? Marea Plăteasă e foarte îmbrăcată. Asta ne arată faptul că e învăluită foarte mult, adică învăluie și protejează, dar și manipulează. Are puterea să manipuleze, are puterea să protejeze. Și dacă a fost o supraprotecție, poate că tu ai nevoie să începi să faci o muncă de creștere emoțională, da? De vindecare emoțională. Nu știu, mergi și fă terapie, fă ceva, pentru că aici tot repeți acest aspect de tot ceea ce cum eu m-am simțit, ceea ce pe mine m-a făcut să mă simt protejat în copilărie, îl transfer pe partenerul de viață, fie că ești bărbat, fie că ești femeie. Da? Și tot repeți, ești dependent emoțional de atenția celuilalt, de banii celuilalt, da? Deci aici sunt niște, hai să spunem, dependență. Nu este independență emoțională, este dependență emoțională. Așadar, e momentul să începi să nu mai repeți acest aspect și e momentul să începi să investești cu adevărat, concret, să zici, da, ok, recunosc în mine aceste aspecte, mă duc, domnule, la terapie, nu mai stau să intru într-o relație și ce caut? Caut, nu știu, caut o mamă, caut un tată, caut supraprotecție, caut să mă susțină financiar, habar n-am, caut unul care are bani, care are casă, care are... Da, deci aici, na, despre asta e vorba, da? Caut siguranță. Unde caut siguranță? În celălalt, nu în mine. Pentru că de-aia vorbim despre a te maturiza emoțional. Da. Interesant. Hai să vedem energia ta în această lume. Lumea, ești pe punctul de a încheia, hai să zicem, o creștere. Unii dintre voi ați făcut o muncă personală. Da, unii dintre voi ați avut un traseu, să zicem. Ideea este că încă nu l-ați dus până la capăt. E momentul să recunoști că tot ce ai învățat te-a dus într-un punct. În momentul de față, energia ta este aproape completă. Dacă tu închizi acel capitol de, hai să zicem, studii, în cazul în care ai făcut acel parcurs de creștere, da? Însă îl trebuie integrat. Trebuie integrat pentru că încă nu l-ai integrat. Tu poate, da, te simți bine într-un fel sau altul și zici, nu, că eu acum sunt bine, nu mai am probleme emoționale. Mie aici nu mi-arată că tu nu mai ai probleme emoționale. Mie îmi spune că tu încă nu te valorezi suficient, tu încă nu ai încredere în tine suficient, încă repeți un aspect de genul cauți siguranța și stabilitatea în celălalt și nu în propria persoană. Mi-arată că nu te iubești suficient încă, deci aici sunt anumite aspecte în care nu poți spui că ești bine deocamdată. Energia ta are mult potențial să se integreze în totalitate tot ce ai învățat, dar cumva să împământezi ceea ce ai învățat pe parcursul acelei, nu știu, poate să fac cursuri, poate ce știu eu, de dezvoltare personală și așa mai departe, da? Pentru că aici e vorba de a conclude, de a consolida, îmi vine să zic, tot ceea ce ai trăit în ultimii ani, aș spune. Avem toate cele 4 energii, deci aici e vorba despre, ok, ai învățat despre ce înseamnă să fii responsabil, ai învățat despre ce înseamnă să fii atent cu celălalt, să fii empatic, să fii sensibil, ai învățat ce înseamnă să fii să vorbești cu adevărat despre ceea ce trebuie să rezolvi în viața ta, ai învățat despre ce mai avem, apă, foc, pământ, da, am zis pământ, am zis responsabil. Știi toate, teoria o știi, aici este plasmează, dar nu știu dacă e corect în românește,
pune odată final tuturor acelor lecții sau experiențe prin care ai trecut în ultimii ani, integrează-le ca să fii cu adevărat total. Da? Ca să simți că ți-au servit la creșterea ta. Regina de spade avem aici. Mai ai de integrat și regina de cupe, foarte tare. Mai ai de integrat. Partea cu comunicarea încă nu o ai foarte, hai să zicem așa, ce tare, la capătul cărților împărăteasa. Tu ești un semn de aer, tu comunici foarte mult, însă aici partea cu comunicarea încă nu este foarte bine șlefuită. De ce? Aceste două regine sunt față în față. Este mintea și emoția față în față, cu care tu trebuie să faci pace. Se dă încă în tine, se dă lupta între minte și inimă. Tu încă nu știi pe cine să asculți. Gemenii sunt un semn dublu, sunt un semn, da, de doi. Ai în tine și emoția, ai în tine și rațiune, normal. Nu trebuie să alegem niciodată sau să ne ascultăm doar rațiunea sau să reacționăm doar din punct de vedere logic, ci trebuie integrată și intuiția și, într-un fel sau altul, hai să numim empatia, pentru că aici dacă transmit niște mesaje, o fac într-un mod tăios. Și aici e vorba, ok, și iubirea față de semenii tăi, pentru că poate ești foarte tăios și critic. Unde e? Tu într-un fel sau altul, energia ta este una de ok, cunosc teoria, după cum am zis. Însă, teoria pe care o cunosc în practică se vede altfel. Și de aia spun, ai de rezolvat o problemă cu tine în legătură cu aceste atitudini pe care le ai. Nu poți să-ți asculți doar sufletul și să iei decizii fără să gândești, nici nu poți să spui lucruri fără să îl vezi pe celălalt că poate îi faci rău. Da. Cam asta e ceea ce simt să transmit. Mai ai de șlefuit un pic în tine ca să poți să ajungi la această completare sau complexitatea personalității tale, dacă vrei, da? Sau a energiei tale. Foarte interesant, nu mai am altceva. Vă pup, ne vedem în curând. Ciao!